Luna decembrie este luna darurilor. Nu au uitat de acest lucru nici elevii Seminarului Teologic Ortodox din Constanța, care i-au colindat astăzi pe cei cu nevoi speciale și le-au oferit daruri. Le-a fost alături și înalt preasfințitul Părinte Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului. Seminariștii constanțeni din clasa 11-a împreună cu profesorilor au mers astăzi la sediul Asociației pentru Persoane cu Dizabilități Carmen Silva din municipiul Constanța. Elevii au susținut un scurt concert de colinde și au recitat poezii. La finalul spectacolului, înalt preasfințitul Părinte Arhiepiscop Teodosie, împreună cu elevii seminariști, le-au oferit beneficiarilor acestei asociații pachete cu alimente. Iată aici, la un cămin, cu copii și tineri cu dizabilități, o clasă a seminarului teologic a venit să-i colinde și noi să le aducem daruri. Daruri de cântări, dar și daruri de Moș Nicolae. Vom veni cu elevii și cu alte daruri și de Crăciun, pe 20. Sunt foarte bucuroși că îi cercetăm și este o bucurie și pentru elevi și pentru noi toți. Ei sunt semenii noștri pe care Hristos îi iubește atât de mult și Sfântul Nicolae îi cercetează. Suntem fericiți că am avut această ocazie ca să ne întâlnim și în fiecare an ne întâlnim de sărbători. Acțiunea caritabilă a continuat la secția de pediatrie a Spitalului Clinic Județean de Urgență Sfântul Apostol Andrei din Constanța. Seminariștii au susținut un recital de colinde, iar la final, împreună cu ierarhul lor, le-au oferit copiilor din spital pachete cu dulciuri, fructe și jucării. Sunt circa 100 de copii care au venit aici datorită unor afecțiuni, viroze și altele. Și iată, sunt bucuroși ei și mamele lor că noi, cu purtare de grijă, venim să-i vizităm, să-i încurajăm și să le oferim semnul dragostei noastre, o iconiță, niște dulciuri, jucării, care sunt și pentru noi o bucurie. Mai mare bucurie decât întâlnirea cu copiii nu este pentru nimeni din cei maturi, iar pentru mine ca păstor, copiii sunt pe primul loc. De aceea îi atenționăm, îi mângâiem, îi binecuvântăm și le aducem cele necesare pentru a fi veseli și a intra în sărbătoare cu voie bună și cu bucurie. Împreună cu colegii mei de la Seminarul Teologic Sfântul Cuvios Dionisie Exigul din Constanța, am hotărât să facem un proiect de la copii pentru copii și să realizăm o colectă între noi cu ajutorul parohiei Pietreni, de la care am obținut și niște sponsori. Am reușit să facem 120 de pachete, 20 fiind pentru copii sub un an, cu jucărele, dulciuri și fructe, iar celelalte pentru copii peste un anișor, cu dulciuri și multe fructe. Luna aceasta, în cuprinsul Arhiepiscopiei Tomisului, se vor desfășura acțiuni similare prin care cei suferinți și cei aflați în nevoie vor primi daruri.